Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Împăratul împreună cu cei cu loc de cinste, oameni înțelepți. Deci asta zice Scriptura. Lucrurile împăratului se discutau, se dezbateau, se luau hotărâri, decizii cu oameni care sunt înțelepți, cu oameni cu poziție. Și ieri am văzut un aspect din înțelepciunea acestor oameni. Știau să cântărească lucrurile. Și nu s-a uitat doar că împărăteasă Vasti a spus nu regelui. S-a uitat la consecințe la nivelul împărăției și s-au dat seama că nu doar față de împărat a greșit, dar de fapt față de tuturor soți din împărăție și de domnitori și de oameni, orice soț a căror soțiile nu o să le mai cistească pentru că o să spună, chiar împăratul, chiar și împăratul Ahasveros, când a chemat-o pe Vasti, nu a venit. Așa că tu ești mult mai mic decât împărat. Și oamenii înțelepți cunosc natura omului. Știu că omul, în loc să ia exemple bune, va lua exemple greșite pentru a scuza comportamentul lui. Asta e natura omului. Și ăștia erau oamenii înțelepți în jurul împăratului. Acum hai să vedem ce decizie se ia împotriva lui Vasti. Deci este o hotărâre, este o decizie. Și asta ne învață. Într-o împărație, nu ignora porunca împăratului. Aș vrea să spun lucrul următor. Dacă Vasti ar fi știut ce se va întâmpla după ce i-a hotărât să nesocotească împăratul, dacă ar fi știut în mod clar și cert, cred că s-ar fi răzgândit de mai multe ori înainte să spună nu mă duc. Cred că nu se aștepta să primească o judecată așa aspră. Pentru că în imaginea ei, mai mult îl vedea pe Ahasveros ca soțul ei, da? S-a cam șters în mintea ei că este și împărat. Dar asta nu împiedică judecata să ajungă. De aceea nu te bizui să nu te bizui pe părerile tale, pe cum crezi tu și așa mai departe. Când e vorba de Dumnezeu, când e vorba de Domnul, nu. Nu te bizui pe asta. Uită-te în cuvânt. Și ce zice cuvântul? Da. Nu te bizui pe faptul că parcă te simți copilul cum se zice asta? Limba română. Copilul, cel care e foarte îndrăgit, foarte iubit, cu o dragoste mai specială decât celălalt. Da, poate te simți așa. Că ești un copil lui Dumnezeu mai special. Ok. Foarte frumos. Dar, dacă încalci porunca regelui, nu contează că te simți mai special, nu contează că ești împărăteasă, se ia măsură. Știu că nu e plăcut să auzi asta, dar mai bine să auzi asta acum și să fii atent cum te porți cu împăratul tău, decât să faci ca Vasti să uiți că e împăratul tău și să începi să te comporți într-un mod care nu trebuie. Deci, ce măsură s-a luat? Și e foarte interesant aici să vedem ce se întâmplă. Deci,
Versetul 19, sentință. Regele întreba ce se va face după lege. Și un om înțelept vine, depune, explică argumentele și spune ce trebuie făcut. Și citim asta în 19. Dacă împăratul găsește cu cale să se dea porunca din partea lui și să se scrie în legile perșilor și mezilor cu arătarea că nu trebuie să calce o poruncă împărătească, după care Vasti să nu se mai arate înainte împăratului Ahasveros, iar împăratul să dea vrednicia de împărăteasă alteia mai bună decât ea. Porunca împăratului se va vesti astfel în toată împărația lui, căci este mare și toate femeile vor da cinste bărbaților de la mare până la mic. În împărație este foarte important cinstea. E foarte important. Și am petrecut cam toată săptămâna trecută vorbind despre asta. Aș fi putut să continui să vorbesc despre asta, dar să înaintăm puțin. Deși e foarte important cinstea. În fine, a căzut rezultatul și rezultatul din nou ni se arată un lucru, un alt principiu în împărație. Acel om vine și zice, ok, scrie o împărație și să se arate clar că o poruncă împăratului nu trebuie calcată. Și Vasti va fi o ilustrație foarte bună ce se întâmplă când cineva face asta. Și îi spun așa, zic așa, Vasti să nu se mai arate înainte împăratului. Să nu mai vină. Să nu, cea care avea acces chiar și în cameră împăratului sau în dormitor, dacă pot să zic așa. Gata, s-a terminat. Nu numai că nu mai are acces în dormitorul lui, dar nu mai are acces pur și simplu nici să-l vadă. Gata. Vasti să nu mai vadă fața împăratului. Și asta o să fie soarta tristă a multor oameni care împăratul Iisus Hristos astăzi le spune, veniți la mine. Veniți la mine. Voi toți ce trudiți și împovărați. Este o invitație. Veniți. Vă voi da odihnă. Dar există unii oameni care zic nu. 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 Judecata va fi, nu veți vedea niciodată fața împăratului. De aceea, dacă n-ai răspuns la invitația lui Iisus Hristos să fie mântuitorul tău, acceptă. Nu continua să spui nu, nu, nu. Pentru că dacă continui să spui nu, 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 va veni o zi unde va fi judecat. Ok, n-ai vrut niciodată să vii la Iisus, de acum încolo, chiar dacă ai vrea, nu o să mai vii. Și asta este trist. Să nu mai vadă fața împăratului, zice judecată. Și apoi zice așa, iar împăratul să dă vrednicia de împărăteasă alteia mai bună decât ea. I s-a dat această binecuvântare, această cinste de a fi împărăteasă. Dar dacă ea nu se ridică la nivelul, împăratul să ia această cinste și să o dea altuia. Ascultă bine. În împărăția lui Dumnezeu, ce ți se dă dacă disprețuiești
este luat și dat altcineva. Deci, când Dumnezeu te cheamă să faci un lucru pentru El, tot ce împăratul îți dă să faci, trebuie să consideri asta ca o cinste care ți se dă. Cum să spun, e un lucru deosebit. Trebuie privit ca un lucru deosebit, un lucru precios. Pentru că dacă nu ți se ia ce ai și dreptatea vrea să se dea la altcineva mai bun. Mai bun în sensul cineva care va cinsti mai bine decât tine ceea ce ai primit. Foarte important. Esau primise cinstea de a fi întâi născut. Avea acest drept. Când a nesocotit acest drept, care de fapt era era o autoritate spirituală, la care, adică acest drept de întâi născut, la acest drept de întâi născut era legat binecuvântarea tatălui, dar o binecuvântare specială, binecuvântarea întâiului născut, de fapt, care îl punea care le ridica deasupra chiar tuturor frații lui și îi dădea o anumită autoritate spirituală. Toate astea erau legate de dreptul de întâi născut. Esau l-a nesocotit și atunci i s-a luat și s-a dat la altcineva mai bun decât el, Iacov. Pentru că măcar Iacov prețuia dreptul de întâi născut. Sunt lucruri care le-ai primit de la Dumnezeu. Ca și copii al lui Dumnezeu. Dacă le desprețuiești, te vei trezi că nu le ai. Mâine o să-ți arată asta în Noul Testament, dar încep mai întâi cu Vechiul. Te vei trezi că nu mai ai lucru care nu l-ai îndrăgit, lucru care l-ai primit de la Dumnezeu, dar nu l-ai cinstit cum trebuie. Am învățat un lucru. Lucrurile pe care nu le cinstesc vor fugi de la mine. Lucruri pe care nu le respect vor fugi de la tine. Și nu e valabil doar cu lucru, e vorba și de persoane. Persoanele care nu le respect, la un moment dat vor părăsi viața ta. Pe tu, îți place să te duci într-un loc unde nu ești respectat? Îți place să mergi într-un loc unde ești calcat în picioare? Nu. Dacă ai de hotărât, de exemplu, dacă după amiază ai după amiază liberă și ai de ales să mergi undeva, îți garantez cu siguranță, vei fi atras, vei fi împins să te duci unde știi că ești respectat. Există, poate, altcineva care prețuiește mai mult decât tine ce ai tu. Și e periculos. Există altcineva care poate e gata să cinstească mai mult ce ai tu. În împărație, ceea ce nu cinstești, ceea ce nu respect, la un moment dat, este dat la altcineva mai bun. Nu zic asta pentru
Nu e vorba pentru a te speria, dar mâine o să citim un text din Noul Testament. E doar pentru a ne trezi și să fim conștienți că avem uneori anumite lucruri deosebite din partea lui Dumnezeu, dar noi le luăm ca atare, ca și cum ni se cuvin. Și când ceva de la Dumnezeu ți este dat și tu ai atitudinea asta că ți se cuvine că ești cel mai deștept sau cel mai nu știu cum, ești în pericol, pentru că s-ar putea disprețuirea ta să facă la un moment dat, chiar înainte să-ți dai seama, acel lucru să fi deja plecat. Când au făcut schimb de dreptul de întâi născut, când Iacov a zis, ok, vrei mâncarea aceasta, vindem dreptul de întâi născut, și Esau zice, păi la ce îmi folosește asta? O să mor și ce îmi folosește dreptul ăsta? Și a zis, ok, ți-l vin, a mâncat. Pentru el nu a simțit că a pierdut un mare lucru. Dar Biblia scrie acolo, și așa Esau a disprețuit, a nesocotit dreptul de întâi născut. Cerul a observat, dar el nu și-a dat seama ce a făcut. Și nu vreau să ți se întâmple. De aceea îți vorbesc despre asta. Nu nesocoti. Nu lua ca și cum ți se cuvine ceea ce Dumnezeu ți-a dat. Soția care Dumnezeu ți-a dat. Soțul care Dumnezeu ți-a dat. Copii care Dumnezeu ți-a dat. Biserica, frați care Dumnezeu ți-a dat. Capacitățile care Dumnezeu te-a dat. Talentele care Dumnezeu ți-a dat. Darurile care Dumnezeu ți-a dat. Nu. Să nu le privești ca ceva care ți se cuvine, dar de fapt să le privești ca o cinste care ți-a fost dată. Dumnezeu să te binecuvinteze.